Ai băgat de alea, știi ce zic? Fulgi. Vedeți dracu de treaba ta că să moară mama dacă nu te nenorocești cu mine. Ascultă-mă ce zic. Dă-te dracu de McPork. Tu cauți cu ce mă cerșetorule? Du-te bă la muncă, bă, du-te bă, fă ceva, erai pe YouTube, mai făceai bani, făceai 7 lei, 6 lei. Ai tins mâna la ce? Vino dracu să-ți rupă o mână să te duc în Germania la cerșit. Te ia bățâiala, te-ai găsit să vorbești că tu ești șmecher. Ce dracu șmecher ești, mă, tu să-ți trăiască familia ta, că își bate joc Emi, Oana, uite și Regina aia. Mi-a zis fata, băi, eu dau niște bani, normal că vreau să mă distrez. Ești nebun, tu n-ai cum să fii, mă, mafiu, mă, Aline, tu ești o probă de nimeni. Ai înțeles? Tu n-ai nevoie de așa ceva. Îmi zici că te-a sunat Adrian Cordoneanu pe tine. Bă, ce droguri folosești, mă, Aline? Mă? Că te-a sunat pe tine și ți-a zis că vrea să intre cu tine, să facă cu tine în live. Bă, pizdoiu, dracu. Măsoară-ți vorbele că deranjezi niște oameni și vorbești de niște nume care te... Ascultă-mă ce zic. Tu ești o pizdă, așa vei fi și așa, ai înțeles? Tu în primul rând nu ai știut că aveai tramvai la tine acolo. Te-a luat Bogdan de la Ploiești și zice, bă, mă, noi avem tramvai aici. Tu ești venit de puțin timp să-i mănânci cu aile lui nașitul ăla lui Sile ăla, de te-a mai băgat un pic în seama pe acolo. Bine, te-a trecut și ăla la pantalon scurs, că a văzut că nu ești ce trebuie, ești nebun la cap, ai înțeles? După aia țipai că are să-ți dea 13.000 ăla nașitul Sile. Bă, are să-mi dea 13.000 că ai avut dreptate, că să mă țipai că te-a ars cu 13.000 în Germania. Vorbea la lume, pă ăla la ars, pă Zeus la ars, pă ăla la ars, tu mai dat, mai morți, mai familie, ce ai bă pizda dracu de face așa? Acum am zici mie, dom'le, dacă vrei eu mă duc la gardă, eu nu mă fac de eu fac așa pe live, dar dacă mă duc la gardă. După aia mi-o arătai pe fita, că, dom'le, băiatul tău cu filme. Ce mai nebunit, tu ești de bătaie mare, tu ești de maxim în joseală, ești nebun, că dai tu stopuri la Timișoara. Pe cui dracu ai mai dat tu stopuri, mă, vreodată? Tu ești un pârțar, un zero barat. Ascultă-mă ce zic. Nici haine, nici bani, nici casă, nici mașină, nici nimic. Ești nebun. Ești un... Știi ce ești, ca să nu fiu prăduitor. Unde sunt toți banii tăi? Banii tăi sunt aici. Toți banii tăi. Ai înțeles? Tu crezi că vreodată cineva ție îți face ceva așteptat? O să vezi câte drumuri ți-ai închis cu mine și cam atât. Vedeți dracu de familia ta și de ce faci tu acolo, că tu ești un burete de n-ai măsură. Ai înțeles? Și lumea nu te iubește pe tine. Pe mine chiar mă iubește lumea, ca să știi. Ai înțeles? Pe mine chiar mă iubește lumea. Pe tine nu te iubește lumea, frățiorul meu. Tu în jur mai de morți, de copii și de familie.